Bine ați venit la un nou episod de Minecraft. Astăzi vom juca pe serverul Hypixel. Shobi. Sunt cu cățel lângă mine. Shobi, te bat. Stai cu minte că te bat. Shobi. Să vedem ce temă vom avea. Se pare că mai este un YouTuber pe aici. Și a revenit. Shobi, lasă-mă că te bat. Nu o să mai mă vedeți de curând pe Livebot, nu prea mai îmi place. Îmi place Hypixel. Pokémon. O să revenim cu un episod de Skywars. Am revenit cu un episod de Skywars. Oi, Deus. Nu știu cum am mai făcut niciodată. Nu o să mă duc în mijloc, o să mă repede. O să trec. Băga-mi-și picioarele, băga-mi-și picioarele. Ah. Mă risc. Ce-ți l-a fost? Dacă ai fugit? Bă-te-mă. Ți-ai luat-o.
Obsegeți, obsegeți, obsegeți. Ah. Oh. Jos. Top. Yeah! 3 kill-uri. Și am câștigat. Frumos, mici. N-am ce să. Dar tot mi-a rămas butoanele așa și prea mă enervează. Am câștigat. A doua oară când câștig. Vreau să-mi pice arc, vreau să-mi pice arc, vreau să-mi pice arc, vreau să-mi pice arc, vreau să-mi... Mamă, credeam că este gol. Haide, mă. Arc, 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 arc. Mă rog, numai de arc. Arc. Cum sună asta? Care dă, mă? Care dă, mă? What? Care dă? Mamă, ce hacker. Păi, băgam și în el. Cum, frate? Mai joc o rundă sau două și... Nu știu mapa, n-am mai jucat niciodată, băi. Să vedem mapa. Ah, ba da, ba da. Bulgarii, bulgarii, bulgarii. Dă-i să-mi pice arc, dă-i să-mi pice arc, mă închid. Aha. Cioarele. Hai mă, vină, hai. Hai că vine ăla și te omoară fraierii, hai. Hai mă, vină, hai. Vină mă, hai. Hai că dacă îți dau una. What? Mor, o să mor, o să mor. Șterg mapa asta, bă, n-ai bine. Ce mă omor, fraierul? Haide, mă. Am revenit. Hai mă, încarcă-te, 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 încarcă-te. Nu vreau PvP, nu vreau PvP. Skywars. Mai joc un match de Skywars și gata. Salut, băi. Băi. Noapte.
Ce urăsc eu. Bulgari, bulgareală, bulgareală, bulgareală. Cu ce să iau montele astea, că n-am cu ce să le iau și. Jos! Jos! N-ai tu ce căuți aici. Hai mă, au venit din coace. What? Ce tultă rămasă așa. N-am nici armură pe mine și l-am bătut pe el. Am armură bună, rău de tot. Din diamant, ce știți voi. Nu mă risc. Mă risc sau nu mă risc? Nu mă risc. Și a căzut și el după mine, a căzut și ăla, a căzut și ăla. Care mai sunteți, mă? Eu văd că nu mai e. Mamă. Cred că este un VIP, că nu îl pot vede. Că nu îl pot vede. Unde ești? Hai mă, unde ești? Ui, m-am văzut. Trei. Aoleu, nu. Mă face. Hai să mai chiar și episodul nostru, ne vedem data viitoare.